Salutare, estimate umbre, aici pentru voi este Shadow. Din păcate rebelul nu o să fie cu noi, am ales să postăm după ceva mai mult timp. Vă rog frumos să mă scuzați pentru chestia asta, n-am mai postat de mult și pentru că n-am anumite motive, v-am mai zis, din fostul canal de YouTube. Și sper că asta să fie ultima chestie care va mai fi. Sper să nu fie alte probleme. Ocazional mai postez, ocazional nu mai postez. Acum depinde și de voi, dacă vreți să lăsați un mic like, m-ar ajuta foarte mult, și o abonare. Bun, hai să vedem pentru astăzi reward-urile, pe care băgăm și niște meciuri de alea așa mai faine. Să vedem ce facem. În episodul de astăzi spunem niște Call of Duty, avem CP-uri gratis dacă jucăm niște minigame-uri mai speciale, mai nespeciale, nu contează neapărat. Loadout-ul meu pentru încercat 1, 2, 3, hai că se randează, deci și că stă 4. În fine, oricum avem și prima cerere. Nu știm cine este băiatul, dar intrăm cu el, de ce nu? Mergem aici, plus 5 carte de XP. Și haideți să-i dăm drumul să vedem ce facem mai departe. Bun, văd că avem Hardpoint împreună cu Rank Match. Hai să vedem dacă ne vom descurca în meciul acesta. Ce să zic? Mă gândesc să joc prima dată cu primul loadout sau dacă nu o să joc cu loadout-ul 2. Am și câteva legendare, deci s-ar putea să fie cât de cât ok. Am M4. Bine, n-am atât de multe legendare pentru că n-am. Akara. Mi-a picat sniper, why? Mă bine, o să joc cu pistolul ăsta. Bun, haideți să băgăm o bombă dacă mi s-a mișcat și mie. Deja mi-am luat o freză. Dar măcar am omorât pe cineva cu grenada, hei! Cred că joc așa. Aici am o armă foarte enervantă cu PP Bizon. Și să vedem dacă vom reuși să câștigăm acest match. Hai că skill-ul meu s-a dus papa sâmbătă. Zici că nu. Bine, dar deci cam așa se simte atunci când nu ai netul destul de bun. Noob. Noob de tot, bă, jur, n-am mai jucat de o groază de timp. Și am uitat cum să mai joacă. Bun. Bun, hai că încep să-mi revin cât de cât. Trebuia să bag niște meciuri de încălzire ca să nu vă dezamăgesc pe videoclip. Dar după cum puteți vedea, se mișcă destul de lag. Marcăm bomba acolo. Da, lag rău de tot. Bine, acum o să ziceți că mă cert așa, lasă lag-ul, tu ești un noob. Da, adevărat, eu sunt noob. Bun, să vedem. Deci eu dau pe al treilea, deci cam 3 dește. Deci ați văzut. Acum nu poate să ziceți că eu sunt un noob sau ceva. Că prezic că o să dau rage în curând. Frate, n-avem niciun punct și... Mama mea. Îți noob și cu sabia în cop. Bun, dăm ceva ce știu să joc cu el. Măcar 117 ăsta. Știu cât de cât să joc cu el, deci n-ar trebui să fie problema. Jucăm la rank, deci s-ar putea pentru moment să nu fie chiar atât de ușor. Frate, l-aveam în vizor. Deschimb armele ca pe variant. Deci cu cât mai multe arme. Frate, nu înțeleg de ce nu mi-a al 3 la deget, mă enervează.
Bun, hai că încet încep să-mi revin. Cât de cât și aproximativ. Și nu m-am uitat în dreapta. Logic, tipic mie. Jos. Hai să vedem, mai vine unul. Vedem să mai vină. Să fac și eu punctele alea. Dacă avem punctul ăsta egală. Sper să egală. Dau și o sunor un pic mai tare să se audă pe videoclip. Pe partea aia la altă. Jos, culcat. S-a executat culcat. Ia na. Bun. Hai că am jucat-o bine. Logica nu iau pe al treilea, că folosește o armă mai rapidă decât a mea. Am consumat un încărcător, cred. Bun, fugi. Urcă. Așteaptă fraierul la ușă. Da, domnul să intre pe ușă. Bun, atât. Bun, am luat și pe ăsta. Mă cam oftic. Bine, deși joc la rang. Deci, da, deci ar trebui să fie un pic cam busy. Iertați-mă pentru pauzele astea în vorbire, dar n-am mai filmat de mult și cam mi-am pierdut antrenamentul. Era mai mișto când era și rebelul cu noi. Era mai distractiv. Dar ne adaptăm. Și singur n-am mai filmat de mult. Pe celălalt cont vorbeam ore între și n-aveam nici pe drac. Trag la picioare. Da. Dăm un UAV. Ia dă-mă cutia asta să folosim. Dacă tot e. Sper să nu vină nimeni. Avem noroc? N-avem? Alt UAV. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Tango down. Vine? A venit unul? A plecat? Și s-a dus? Poate l-am omorât? Dă-l și pe ăsta? Și am câștigat bine pentru primul meci. Am ieșit și best killer. Azi de nu știu ce am făcut pe meciul ăsta, dar e ăștia cu 3. 2, 3. Hai că e bine. E perfect. Bun, update-uri s-au mai făcut pe parcursul de la Call of Duty, dar în esență au rămas cam aceleași. Dăm un like la partenerii noștri, să meargă totul bine. După cum vedeți, este eventul ăsta nou cu CP-urile gratis. Bine, și mai sunt. Putem face rost de niște arme legendare. Bine, voi știți deja chestia asta, așa că nu cred că trebuie să vă mai explic eu anumite detalii. Cred că le știți și voi, jucătorii vechi de Call of Duty, dar pentru cei care nu știu și poate vor să încerce, că vede la mine pe YouTube sau chestii de-astea, aici se pot câștiga arme legendare cu bucăți. Bine, acum poți dai și CP-uri ca să o iei mai repede, dar eu joc pentru bucăți. Bine, hai. Mergi tot de hardpoint. Bă, că băieții joacă numai hardpoint. Hai să dea start băiatul. Toate levelele acum vor fi de 400, deci nu mai este 200 ultimul level, este de 400. O să jucăm și puțin zombie. De ce nu? Să vedem dacă acolo va fi o leacă mai bine. Bun, o să bag primul. Bine, am și eu niște arme epice și legendare pe acolo. Arma asta epică
am și niște emoturi. Bine, nu pot zic că n-am băgat bani în joc, am băgat, de ce să mint? Dar nu sunt adeptul să stau să bag bani de obicei în jocuri. Dacă se ivește ocazia de a intra o armă legendară în joc, mocau, de ce nu? Bun. Bun. Hai să vedem în continuare. Bun, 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 bun. Ia, jet acasă. Da, aici m-a luat rusul. Bă, dar văd că ăștia joacă mult cu rusul. Și nu prea înțeleg de ce. Ori să iei ceva mai nou, ori nu știu. Rusul a devenit din nou arma populară. Bă, da, găsesc ăștia niște atașamente, niște skill-uri care reușește să facă dintr-o armă inutilă, să facă cea mai mișto armă. Bine, jucăm pe rang low. Oamenii nu sunt prea pricepuși și trage și el la nimerală, dar să vedeți când om ranca la aia mai mari. Bun. Parcă simțisem unul că vine după mine. Bun, dă cățelul. Avem și companioni, dacă dorim. Jos. Pe asta nu l-am mai luat, că avea M4. De obicei unele arme țin pe Call of Duty, cel puțin mobile. Dacă arma este de o raritate, să zicem legendară, are anumite chestii care îi oferă stabilitate, control, damage și alte chestii de astea. Care pentru noi jucătorii normali, care jucăm cu arme normale, este un dezavantaj. Și nu prea ne convine. Mulți jucători s-au lăsat de Call of Duty doar din pricina asta. Dacă lăsați skin-urile să fie skin-uri, pur și simplu niște customizări pe care le ai tu în momentul în care te joci. Bă frate, uite, arma mea e colorată, nu știu cum. Zic, da bă frate, bun, bravo ție, e colorată. Dar nu, în Call of Duty, cu cât ai arma mai sofisticată, mai așa, cu atâta arma ta poate să dea mai mult damage. Depinde, uite, eu acum am o armă epică. Deci asta înseamnă că are puțin mai mult control față de o armă normală. Skin-urile comune și rare nu au niciun avantaj. Totul ține acolo de îndemânarea ta și felul în care îți customizezi tu armele și pui atașamentele. Trebuie să ai niște atașamente foarte bune ca să lupți împotriva lor. Vedem. Cu toate că eu de obicei mă joc foarte mult cu atașamentele și de cele mai multe ori pun afinitate pentru control și range. Control și range, ceea ce mobilitatea mea e cam 0, dar am avantajul că pot să iau de la distanță. Însă pe hărțile în care trebuie să fie aproape, nu ai cum. Cel puțin eu. Și da, cu unele arme sunt foarte praf, dar eu încerc să le cresc în nivel. Încerc să le cresc în nivel ca să primesc anumite chestii. De bine, dacă cresc o armă în nivel, când i-am făcut rangul maxim, pot să primesc niște rame sau bănuți sau carduri de XP pe care mă folosesc după aceea să upgradez alte arme. Aici mi-am furat original. Și... Da, M4. Dar vedeți că este și diferența dintre skin-uri. Eu l-am avut legendar și el a avut epic. S-a schimbat punctul. Să vedem. Da, și cu armele legendare ai anumite efecte pe ele, care te face mai bun.
Bine, mai bun e decât doar de efect, na, dar efectul în sine este chiar foarte fain. Bun, l-am luat cu fraier. Vezi de unde se duce cățelul. Sper de că să nu mor eu. Dacă mor eu, moară și câinele automat. Deci câinele nu rămâne. Da. Dar nu înțeleg, băieții mei, de ce nu capturează și ei? Foarte derutant. Bine că știe decât să o omoare. Măcar atât. Îmi creează mie care liberă să mă duc să-i căsăpesc. Bine, să capturez, pardon. Și în jocul de Call of Duty Mobile, avantajul principal este range-ul. Range-ul, doamne, da, și range-ul. Dar, în principal, cu cât ești mai sus, din câte am văzut, parcă, cum să zic eu, dai mai mult damage și gloanțele zboară altfel. Da, măcar am pus intriganul. Hai să punem și ăsta. Să vedem cum se descurcă. Da, type-ul nu este tocmai arma mea de succes. Bă, măcar să intriganul încă duce. Mor. Bun, hai că am câștigat. Bă, pentru 2 meciuri eu zic că e destul de bine. Ținând cont că avem și la rank. Bun, tot e o best killer. E ok. Au dus gloria echipei. 2 3 4 5. A, bun. 5 unul după altul. Chiar mi-a plăcut aici. Așa. Asta e tot o armă legendară cu caracter legendar. Bun, asta face de fiecare dată când termin un match, dau like-uri la colegii mei că au jucat bine și m-au sprijinit. 49 de kill-uri, PNV-ul doar așa puțin. Bun, încă o cutie. Bun, că vorbeam de upgrade-uri și atașamente. Aici e sus, level 40, sus în dreapta. Avem de obicei echipamentele cu care ne putem juca și care putem customiza arma în sine. Avem aici percurile, ori de mai multe gloanțe, ori melee master care oferă range când ai o armă melee, dar eu pentru că am double weapon nu contează. Arma asta dă cu efect în momentul când eu am ținta pusă pe ștrag în el, ținta o să-i zboare inamicului. Da, eu de obicei funcționez pe percul de penetration și pot să trag prin anumite chestii. Asta îi crește șansa la armă. Asta îi crește șansa la armă să dea mai mult damage. Bine, oameni buni, noi ne auzim și ne auzim ca de obicei data viitoare. E un videoclip mai scurt, dar cam atât a putut după o perioadă lungă de timp. Sunt și eu obosit, na, știți cum este. Avem și emoturi, just for fun. Să zici ce mai tare. Vă pup și ne auzim de obicei data viitoare. Baftă!